Hello, hello! Prima zi în Olanda. Deci cam așa arată casa unde locuiesc acum. Și am zis să încep așa din prima zi cu ceva nou. Și numai bine am dat și de un program foarte fain de editat, e foarte ușor de lucrat cu el. Și chiar vreau să-l pun în aplicare acum. Am zis că mă duc să ies pe drum să trag câteva cadre. Și să vedem ce iasă. Deci plecăm să vedem dacă găsesc centrul orășelului de aici așa. Și mâine, dacă nu lucru, Doamne dă-i, trebuie să vă arăt neapărat un loc mega tare. Am fost azi, e de mers vreo 8 km pe jos, am fost azi vreo 20, dus întors. Și mega tare locul. Deci, hai să vedem ce iasă. Am și un mic canal lângă, exact lângă casă. Deci ce poți să dorești mai mult de atât? Da, nu? Oare vă întrebați de ce nu-ți cu cuiul? Hai? Întrebați oare de ce-ți cu țigară și nu-ți cu cuiul? Pentru că îl păstrez pentru mai încolo. Deci cam așa arată chestiile de aici. Uitați aici două hamacuri mega tare. Bă, deci acum am aflat cam 2 minute până la magazin, ca niciodată, în nicio altă cazare n-am avut așa puțin de mers. Și se pare că sunt aproape și în centru. Bă, trebuie să văd, cred că aici ți ajunge la, am văzut și un lac în spate undeva. Cred că pe poteca aia se ajunge. Bă, dar e incredibil, deci nu vine să cred că am ajuns în sfârșit. Și dacă merge cu micul meu program de editat, s-ar putea să fac de acum zilnic câte un video. Bă, n-am ce scuze că vă tot zgândăr. Vă zdruncinez, dar e cu telefonul, bro. Deci au bătut și clopotel de ora 5 fix. Și acolo, după cum se vede, dar nu știu dacă vedeți voi, un mic lăculeț, o baltă. Hai! Bă, nu scrie niciunde ce ar reprezenta chestia asta, taurul ăsta, fiorul ăsta. Nu știu dacă nu se ia, cum au spanioli sau cine au. Hai bă, că au venit și ăsta, după aia ziceți că e ceva neregulă, m-am îmbolnăvit, ce dracu. Am ajuns acasă și vă fac de râs, nu? Nu e bine. Mamă, dar ce pepe sunt. Junior.
Bă, deci casa asta arată mega, mega mișto. În mod mega, mega, mega tare.